Salut și m-am găsit la un nou episod cu cariera cu Manchester United, episodul cu numărul 6. Unde în episodul de azi o să dăm un upgrade la un jucător nostru, pentru că am văzut acum în comentarii că a scris despre un jucător că trebuie un nou playstyle, pentru că a fost jucătorul lunii. Însă în continuare noi vom încerca să ne menținem în top 4, pentru că avem niște meciuri destul de ușoare în Premier League și trebuie să le câștigăm. Nu uitați, dacă vă place și apreciați ce fac, să apăsați acolo butonul de like, să strângem cât mai multe like-uri, să vă abonați în caz că n-ați făcut deja, pentru că mai avem foarte puțin și ajungem la 1000 subscriberi. Și desigur să activați și clopoțelul pentru a primi mereu notificări când postez ceva nou. E bine, acestea fiind spuse, jucătorul lunii, să zic așa, din nou votat de voi, este Garnacho din nou, ceea ce mi se pare ok, fair enough. A fost foarte technical, a fost foarte bun pe dribbling, a scris câteva goluri, o alegere bună e că l-ați ales pe Garnacho, din cauza că el are nevoie de playstyle-uri. E bine, și noi desigur o să dăm la roata aceasta unde avem Pin Pass, Whip and Pass, Power Shot, First Touch Rapid și Press Proven. Aceste 6 playstyle-uri sunt foarte bune pentru el. Una din ele o să o punem la acest jucător. Așa că haideți să vedem ce pică și te rog, un press proven, ceva, un rapid ceva. Și este bine mă, este rapid, let's go. E bine, și acum are rapid playstyle, care o să fie foarte bun. E bine, noi suntem în noiembrie, suntem destul de aproape de perioada de mercato din iarnă, unde vreau să schimbăm niște jucători destul de importanți. Însă până atunci avem niște meciuri în noiembrie, dar și foarte multe meciuri în decembrie. Și în episodul de azi o să jucăm aceste 3 meciuri și cred că o să jucăm și meciul acesta cu Newcastle. Așa că următorul meci este contra cei la Luton Town, unde echipa lor arată destul de interesant, însă nu cred că este la nivelul echipei noastre. Acum orice echipă poate face o surpriză. Echipa noastră este puțin obosită, Varane cei drept este puțin mai mult obosit, așa că va ieși meciul acesta și va intra Lindelof. În rest așa va juca echipa. E bine, și începe meciul contra cei de la Luton Town în Premier League. Aici pasă foarte bună către Mbappé, Trivela, ce scor, ce finez, oricum Trivela de fapt nu era finez, ce Trivela bună a dat aici Mbappé, what? Nu m-a așteptat să uc așa de bine. Așa de bine, fix în colț, fix direct la Pengen. Wow, uitați-vă și voi la replay. Ce puternic shoot de la Mbappé. Portarea efectivă a stat pe loc. Mbappé cu un power shot, însă pe lângă poartă, n-am nimerit nici verde ce-i drept. Vine aici Rashford la Garnacho, Garnacho shootează, însă apără portarul. Hai să vedem un corner destul de bine plasat la Rashford. Cât aproape acolo să marcheze cu capul la Rashford. Bruno Fernandes peste poartă, bă. Continuă faza Bruno foarte bine se duce, șutează, însă apără portarul. Posesia înapoi, însă Mbappé greșește, avem mingea înapoi, șutează și apără portarul. Bă, ce complicat. Bine, aici Mbappé se poate duce singur, însă caută o pasă. Hai să vedem, găsește pasă la Rashford, însă apără portarul pe bune. Bine, aici mingea la Garnacho, haide să încercăm acel playstyle nou. Rapidu, bine, mamă, ce se vede Rapidu acum. Du-te, Garnacho! Bine, mă, Garnacho, mă. Da, mă, e bun Rapidu, l-am spus. E chiar foarte bun pentru el. Ia uite-l, celebrează Garnacho. Revedem faza, foarte bine a trecut pe lângă ei, n-a avut niciun stres. Șutează și plasează mingea foarte bine. Bine, aici Garnacho, bine acolo. Și se termină meciul, reușim să câștigăm cu 2-0, un win destul de ușor pentru Manchester United. E bine, următorul meci este contra cei de la Everton și avem nevoie de acest win pentru că este destul de strâns aici în ligă. Dacă nu câștigăm acest meci și restul echipelor câștigă, o să fim afară din top 4. Echipa lor însă este destul de ok. Young încă mai joacă, wow. Young este foarte bătrân în creștiu. Însă totuși echipa asta este full pregătit pentru acest match. Ba chiar avem niște creșteri la overall, Bruno ajungând la 88 overall și Eriksen la 81, deci au crescut destul de bine. Așa că haideți să intrăm în match. E bine, și gen match-ul versus cei de la Everton, să sperăm că ne vom descurca pentru că este o echipă destul de ok. Ok, probleme la poarta noastră, bine aici, preluare bună și șutează Beto pe lângă portar. Bă, ce bine a plasat totuși mingea, a plasat destul de bine. Se face până la urmă 1-0 pentru cei de la Everton, o pasă destul de bună. S-a mișcat bine aici Beto și pe lângă portar, da, Onana încă nu poate să salveze aceste șuturi destul de slăbuțe, zic eu. Bine aici Garnacho, se poate destul de bine, pasă la Mbappé reușește să paseze la Bruno! Cât de aproape, bă, să-mi scrie, bă, însă Pickford upper. Bine, a trecut aici Harris, mamă, ce fază bună pentru ei, însă reușim pe la rând să oprim, let's go. Bine aici Bruno, s-a băgat foarte bine, haide Bruno, du-te Bruno.
Du-te, Bruno! Pasa, dacă iese, bine a ieșit. Let's go, let's go, let's go. A ieșit pasa. Bine pasa, Mbappé. Era la crace acolo, dacă nu mă înșel. Reușim până la urmă să marcăm cu Mbappé, facem 1-1. Oh, ce faul la Garnacho, ce faul. Este clar un galben, clar. Bine aici pasa la Mbappé. Mbappé trece foarte bine, șutează, însă apără Pickford pe bune. Mamă, ce apără Pickford. Hai să vedem centrarea la Martinez. Ce cap bun, însă apără cea Pickford din nou. No, bine mă, bine mă, bine mă, Onana. Bine, Onana, bine. Vine aici Mbappé, se poate duce singur. Se poate duce. Caută pasa la ăsta, Garnacho, Garnacho. Nu reușește, nu mai numerez numele la jucători. Însă, da, nu mai arăt de nimic. Se termină meciul, nu 1-1, din păcate. A apărat foarte, foarte, foarte bine Pickford. E bine, următorul meci este contra cei de la Galatasaray în Champions League. Însă în acest meci trebuie ori să câștigăm, ori să scoatem un egal neapărat, ca să mergem mai departe. Pentru că vin meciuri grele și trebuie neapărat să câștigăm, sau măcar să facem egal la acest meci. Da, eu aș vrea să câștigăm totuși. Echipa lor este destul de bună, într-adevăr, este chiar foarte bună. Însă a noastră cred eu că este mult mai bună. Dacă reușim acolo să ne apărăm cum trebuie și atacăm cum trebuie, eu zic că reușim să-i batem. Echipa este oricum pregătită deja, sunt toți destul de buni, așa că hai să-i dăm meci. E bine, și ce meciul versus cei de la Galatasaray în Champions League, să sperăm că reușim să scoatem win-ul. Bine, bine, bine aici Onana, bine, let's go. Bine aici Garnacho, se duce Garnacho, se duce Garnacho foarte bine. Continuă Garnacho, bine Garnacho, bine mă Garnacho, mă, bine mă Garnacho. Se vede, se vede playstyle-ul la nou, rapidul se vede. Înscriem primul gol în minutul 10 și deja avem avantaj. Oh no, fază importantă pentru ei, însă apără cu Onana, let's go. Șansă de cap foarte mult pentru ei, nimerește la cap, însă reușim acolo să apărăm, let's go. Încă o fază de cap. Nu pot să cred, nu pot să cred, nu pot să cred, Onana. Onana e cel mai useless portar din lume, uite și ce a făcut Onana. Uite și tu aici fază. Wow, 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 wow. Da, și se face 1-1 printr-o prostie efectiv, da, în fine. Nu, nu pot să cred, mă, nu-l oprește nimeni pe Zaha, mă, hai mă, pe bune, mă, uite-mă și tu cum marchează. Bă, 2-1 pentru cei de la Galatasaray. Revedem faza, știu că am jucat bine în pase, dar pe bune, nimeni nu stătea pe Zaha, nimeni, efectiv, nimeni. Bine, aici pasă la Garnacho, se poate duce Garnacho, continuă Garnacho foarte bine, Garnacho, nu pot să cred pe lângă poartă, pe Garnacho. Bine, aici, du-te Mbappé. Du-te Mbappé, du-te Mbappé, hai mă pe bune Muslera, ce a, pă, cum e ce am un portar mai bun decât al meu? Bine aici, la că reușește Garnacho, nu reușește mă, că nu e destul de înalt. Bine Davis, bine Davis acolo, se duce foarte bine centrarea bună, însă ce bine respinge acolo. Oh, este penalty, este penalty, este penalty, bine acolo, bine, let's go, este penalty. Hai să ne îmbătem cu Bruno, niciun caz, bătem cu Mbappé. Hai să ne Mbappé, Mbappé, trebuie să bați bine. Bine mă, bine mă, let's go. Bine aici Rashford, du-te Rashford, du-te ca ai viteză, du-te Rashford. Pasa la, oh, ajunge, hai bine că ajunge. Șutul, bine acolo Mbappé, bine Mbappé mă, bine Mbappé, bine mă, 3-2, let's go. Bine aici Garnacho are viteză, hai, pune rapidul, pune rapidul. Bine mă, ce bun e rapidul ăla, ce bun, însă, na, Garnacho ratează și eu trebuie să fiu mai constant pe treabă, dar ok. Bine, aici Mbappé se poate duce destul de bine, Mbappé, ai viteză, du-te Mbappé, ai spațiu, culoar, tot ce vrei tu, finalizează, bine mă Mbappé, mă, 4-2, închide meciul, reușim să câștigăm, let's go. Și se termină meciul, reușim până la urmă să câștigăm acest meci cu 4-2, un meci greu, greu, foarte greu în care Mbappé a înscris pe la urmă hat-trick-ul, 3 goluri, let's go. E bine, am intrat în următoarea lună și desigur că va trebui să înscrieți în comentarii cine a fost omul lunii, să zic așa, jucătorul lunii la noi în echipă. Însă luna care vine o să avem foarte multe meciuri unde va fi destul de greu să te decizi ce jucător, care jucător dintre jucătorii noștri a jucat cea mai bine. Momentan la goluri Mbappé conduce cu 24 de goluri, însă Garnacho are și el 12 goluri și 10 asisturi, adică s-a descurcat destul de bine. Următorul meci este în Premier League versus cei de la Newcastle, un meci destul de greu, însă haideți tu să vedem dacă reușim să câștigăm. O echipă destul de bună au ei, chiar o echipă destul de bună, Pop din câte știu este foarte bun. Echipa asta este cei drept destul de obosită, îl vom băga aici pe Amrabat să sperăm că o să joace destul de bine, iar restul jucătorilor să sperăm că o să se descurce. E bine, și în ce meciul contra cei de la Newcastle în Premier League, hai să vedem dacă reușim să îi batem.
Bine, aici Mbappe se poate duce, Mbappe pe verde, ce bară, bă, cât de aproape. Ce gol ne-am luat, nici nu știu cum să mai zic, da, este un gol care l-a meritat, să fiu sincer. Revenem faza aici, încerc ceva cu Rashford, da, stric toată faza și Gordon, dacă nu mă înșel, înscrie foarte ușor. Bine, aici pasa la Rashford, Rashford continuă foarte bine, se duce în continuare, reușește pasa la Garnacho! Bubuie din fața porții, efectiv a spart poarta Garnacho, mă, let's go! Bine, mă, Garnacho, mă! Revedem faza, cât de bine aici s-a dus Rashford, foarte bine a continuat pasa la Garnacho, care o sparge din fața porții mingea, let's go! Bine, aici Garnacho se duce foarte bine, Garnacho poate continua pasa bună la Bruno, Bruno reușește, mă, let's go, mă, reușește Bruno să înscrie, foarte aproape de portar, însă o finalizează foarte bine. Nu pot să cred, deci nu pot să cred. A rămas mut, efectiv, a rămas mut. Nu pot să cred. Onana. Onana din nou o face. Onana. Hai că vine perioada de transfer, vine. Revenem faza, da. Onana o apără, însă tot el o bagă în poartă. Bravo, bravo, Onana. Bine, bine, totuși aici apărat. Însă se poate duce Mbappé aici, ultima fază din meci. Șansa lui să marcheze. Lui Mbappé, Mbappé! Mbappé reușește, mă, în ultimul minut, minutul 92, Mbappé, cu viteza lui, face 3-2, let's go! Revedem faza, foarte bine a plecat aici Mbappé, cu foarte mare viteză, Trivela pe lângă portar, n-avea nicio șansă portar efectiv. E bine, și că reușim până la urmă să câștigăm meciul cu 3-2, let's go! E bine, următorul meci este contra acela Chelsea, care au doar 9 puncte, wow, pe ce loc sunt, pe 10, pe 18, wow, pe locul 18, ok. Înseamnă că o să fie destul de ușor meciul, însă acest meci îl vom juca în episodul următor. Nu uitați acolo să înscrieți în comentarii cine a fost jucătorul lunii, pentru că trebuie să-i dăm un nou playstyle. Și desigur, dacă a plăcut, nu uitați acolo să apăsați butonul de like, să strângem cât mai multe like-uri, să vă abonați în caz că n-ați făcut deja, pentru a strânge acolo 1000 subscriber, sunt sigur că putem să o ajungem la acest număr mirobolant. Însă și desigur, să activați clopoțelul pentru a fi mereu la curent cu tot ce postez nou. I-a fost Andrei Albait, v-am obat, pa, pa!